pe film. Și la cine faceți contestații? La cine la parchet? Așa, la tribunal la cine? Păi da, dom'le, faceți contestații la tribunal, noi avem filmul, ce o să ne facem? Vă mai mărim încă o dată pedeapsa și poate rămâne și fără permis. Păi nu o să mai circulați deloc. Belita. Bine, domnul, dar eu v-am anunțat, dacă vreți să veniți mâine, mergeți la noi, vă arătăm filmul, vă duceți plătiți. Fac filmul, băi. Bine, domnul Lăutaru, eu v-am anunțat. Bun. O să... Dar ne înțelegeți și pe noi că filmele nu ne vin chiar așa pe fiecare zi. Doar când pe... Da, domnul Lăutaru, atunci ne întâlnim la instanță. Bun, o seară bună. O seară bună.